Bună ziua, este 16 decembrie 2012. În primul rând vreau să mulțumesc celor care mi-au scris și mi-au urat sărbători fericite și așa mai departe. Vă doresc la fel tuturor celor care ați urmărit filmele mele. Profit de ocazie, cineva m-a întrebat legat de circular. Aceasta este o mașină făcută de firma Bosch. Este un Bosch 4000. Da? M-a întrebat legat de pânzele late, de Dado Blade, să numesc ele. Că o să deschid mașina și o să vedem și înăuntru arborele. Pentru a putea folosi Dado Blade, trebuie ca în primul rând această placă trebuie să o cumpărați separat, nu vine cu mașina, dar arborele care iese din motor trebuie să fie, cu cât este mai lung, cu atât este mai bine, pentru că puteți ajuta pachete de pânze mai multe. Am lucrat un pic la capace, nu le-am terminat, este frig la noi. Au fost 30 de grade, acum s-au mai încălzit undeva la vreo 16. Deci asta este o mașină, un circular portabil. Avem în fermă, avem mașini industriale mari pentru a construi echipament și așa mai departe, dar cum să zic eu, îți faci treaba și cu una mai mică. Avantajul cu aceasta este că este pe roți, pot să o mut unde vreau și când vreau. Da. Și alt lucru la care deci puteți să o luați cu păroți sau puteți să o luați, deci nu mai plătiți partea de căruciori, să zic, sau așa mai departe, luați numai mașina. Dacă vă uitați să investiți ceva bani într-o mașină de timp de genul acesta, n-ar fi rău să vă uitați, să puteți avea posibilitatea să înclinați pânza. Da. Deci să tăiați la mâini. Deci asta înclină motorul. Asta ar fi alt lucru. O să viu în ce măsură se vede. Să scoatem pânzele afară. E frig, îngheța, de mea se mișcă. Arborele de la circular, aici în inci, este de 5x8. Cred că este undeva la 15 sau 16 mm diametru. Cam încetinește până, e prea frig. Ce am mai vrut să zic? Da, deci alt avantaj care îl are este că se poate lungi. Se vadă, da? Pot să lungesc masa în cazul în care vreți să tăiați placaje mai late. Chiar dacă mama depinde de bugetul fiecăruia. Dar din nou, aceasta este o mașină mică, nu este nimic performant, dar îți faci treaba cu ea. O să vă prezint și capacele. Nu sunt gata, cum spuneam, dar practic din faza în care sunt acum este destul de clar, zic eu. Da, deci așa arată pânzele de Dado. Diametrul la pânză este de 8. Mașina poate să ducă pânză normală de 10 maxim.
da? O să te știu eu că e de 10, da? Se spune că arborul este de 5 pe 8. Până și aici, asta e problema cu sistemul american. Toate că s-a trecut la sistemul metric, continuă să apară în inch. Ea vine, deci ca să aveți în vedere, atunci dacă țineți morțiș să treceți pe Deido, ea vine mașina cu această placă. Pentru a putea folosi Deido trebuie să comandați separat sau să vă luați separat aceasta, da? Deci se vede clar, la lățime este mai mare. Să schimb asta pentru că vreau să tai ceva, să fie pânză normală. Ah, da. Am zis că... Da, deci vedeți aici arborele. Dacă am undeva la mine ruleta, așa trebuie să am. Da, vă spuneam, cu cât este mai lung acel arbore ieșit în afară, cu atât aveți posibilitatea să puneți pachete de pânze mai mari. Acesta este de 2,5 aproape. 2,5 cm iese în afară. Dacă este scurt, practic acceptă doar o singură pânză. Vă convine să... Da, hai să lăsăm asta la o parte. Pot face eu după aia, după ce vorbesc cu dumneavoastră. Da, deci acesta este un set de pânză de Deido. Vine cu mai multe... Cred că mai e încă una aici. Da. Se adaugă pachete. La exterior trebuie să, deci la interior se pune pânza mare, care se adaugă cât de multe, din nou, cât vă permite mașina, după care vine a doua pânză. Practic taie mai lat. Dacă, de exemplu, doriți să tăiați cu un anumit joc, deci să nu fie cotă pe cotă, cum s-ar zice, atunci, din nou, ele vin cu tot felul de cum să zic eu, buși, șaibe, diferite grosimi. Și atunci se pune pânza, se pune o șaibă. Am din nou, depinde la ce grosime vreți să tăiați, din nou asta și să spunem a doua pânză. Și atunci, în loc să taie cota care este acum, o va tăia o idee mai gros și practic evitați să aveți cotă pe cotă, ceea ce ar însemna de multe ori să fie prea strânsă. Da, deci diferite mărimi. Da, deci să lăsăm pânzele deoparte. Să vă aduc stupul. Acesta este un capac gata, făcut. Spuneam la un moment dat, deci din nou, ce facem noi aici, știu că sunt suficienți oameni care spun la noi nu se poate sau așa mai departe, nu există în România, noi folosim hrănirea cu găleată, deci ne va trebui să dăm o gaură în capac și să o astupăm cu acest dop. La interior se află polistiren. Dacă dați gaură, deci dacă ar fi o singură placă de polistiren, dați gaură în el, în porțiunea în care se va tăia polistirenul, albine vor veni și vor mânca polistirenul la interior. Pentru a evita acest lucru, aici la mijloc este o bucată de placaj, iar când dau gaură prin capacul de sus, prin placajul de la mijloc și bineînțeles prin placajul acesta. Dacă, deci, probabil în România n-aș vedea necesar lucrul acesta, deci dacă e, puneți o singură bucată de placaj. Așa, deci acum. Da.
am explicat procesul de îmbinare la când am făcut nucleul. Sper să se vadă, da? Acum, aceasta este latura lungă. Am adus un model asamblat ca lățime. Acum, vedeți, se vede clar, am dat gaura în partea de sus din nou, opțional, dacă vreți să dați bine, dacă nu, nu. Deci ca lățime nu trebuie să depășească foarte mult, să iasă în afară, practic atunci vă acoperă gaura. Acest capac, cred că e lat de 6,7, deci din nou, mi se cer cote la milimetru, deci nu contează, deci cum credeți că îl vreți. Am făcut din nou placaj la jumate tăiat pentru a îmbina capacul, așa, da. Și bineînțeles partea cealaltă. Nu îl îmbin afară că este prea frig acum, deci lipiciul ar fi inutil. De-aia l-am adus pe bucăți. Acel șanț pe care îl fac de aici, l-am făcut cu acele pânze de idom. Se măsoară în funcție de polistirenul pe care vrei să-l folosiți. Eu l-am găsit pe acesta, folosesc pe acesta, la capacele vechi, deci la acesta, este polistiren alb, clasicul polistiren alb, nu contează, polistiren să fie, sau ceva care să țină de cald. Deci de la gard am scăzut grosimea de polistiren, se vede, da? Da? Și am făcut șanță, pentru că acolo va intra placajul. Da? Și practic polistirenul va fi aici. Da. Deci să fie la față. Peste el va veni practic acel placaj de sus. Deci acesta este cel dezasamblat. Am adus unul care este foarte gata. Puneam la mijloc pentru a da acea gaură. Avem o bucată de placaj la grosimea de polistiren. Se calculează, spart în două, pun acest bloc de placaj, da? Îi dau capse și aici și aici, lipici pe partea cealaltă. Iar acum va veni din nou cu polistiren. Merge și cu polistiren alb, e acela expandat, albastru, roz, mai știu ce culori, sau acesta cu folie. Se taie mai ușor pe circular și încerc pe cât posibil să-l tai cât de exact pot, pentru a nu avea spații de aer. Deci cu cât e mai strâns, poate tai mai bine. Da. Ce urmează acum? Deci urmează doar placa de sus. Se vede, da? Deci doar placaj de sus. Nu l-am tăiat încă, dar este practic o bucată de placaj. Se dă o capsă, roată și după care se vine cu gaura. La cote din nou. Deci în funcție de ce polistiren folosiți. Deci asta n-am de unde să știu ce polistiren găsiți în România. Ce placaj găsiți în România. Deci acesta este de 3x8. 3/8, asta ar fi... Asta e de 8 mm, da? Îl găsiți mai gros, mai subțire, nu știu, da? Deci, la grosimea de placaj se taie acel șanț în care se intre placajul. Aici va veni placajul, acea bucată de placaj și capacul de deasupra. Iar la interior, atâta spațiu. Da, trecem prin și mă buzi acum. La interior este de 3,5. Deci acea buză care practic va veni peste ladă este de 3,5. Când îl croiți, aveți cotele de la ladă. E bine să
să lăsați cu joc, deci la interior să nu fie exact cotele de la nucleu, pentru că o să aveți probleme de a ridica și de a coborî capacul, dacă este foarte strâns. Deci se vede, are un pic de joc stânga-dreapta. Mai ales România se folosește destul de multă lume folosește acea folie, deci lăsați un pic de spațiu, ce știu, 3-4 mm. Aici. Deci se vede aici 2 mm, 2 în partea aceea, deci dați roată, lăsați un pic de joc. Cam atât legat și de capac. Am spus de mașină, de circular. La mașină, dacă vreți, cu cât aveți turație mai mare, cu atât este mai bine. Dar din nou, fiecare cu cât vrea să cheltuie. Am spus, asta este, Bosch 4000. Iar se poate cumpăra la pachet sau, deci eu mi-am luat așa ca să pot să o mut de colo-colo, dar puteți să luați practic numai circular, nu vă trebuie și să o puneți pe o masă sau mai știu ce. Cam atât pentru acum. Ce vă spune decât să aveți sărbători fericite, la mulți ani și să auzim numai de bine.